Se prezintă spre vânzare o casă de locuit cu 2 nivele, amplasată în satul Ratuș, pe un teren cu suprafața totală de 8 ari. Se oferă posibilitatea vizionării în imagini în paralel a unei case cu proiect identic, la care au fost efectuate deja lucrările de finisare și amenajare. Casa este compartimentată în 3 dormitoare, un dressing, 2 băi, un hol spațios, antreu, balcon și o terasă. Casa a fost construită în anul 2016, fiind încuită interior și exterior, precum și instalată toată rețeaua electrică. Acoperișul casei este termoizolat cu vată minerală de 15 cm. Casa propusă spre vânzare are acces direct la rețelele de gazoduct, apeduct și energie electrică. De asemenea, este construit garajul ca anexă a casei și un beci încăpător. Un avantaj considerabil este amplasarea terasei, care oferă o priveliște panoramică spre relieful superb, unde poate fi amenajat un loc plăcut pentru a lua masa sau a-ți savura cafeaua de dimineață. Satul Ratuș este amplasat la o distanță de doar 12 km până la intrarea în Chișinău, lângă traseul Chișinău-Bălți. Localitatea face parte din comuna Drăsliceni, ce se deosebește de multe alte localități rurale prin formele de relief deosebite și priveliști superbe. În localitate activează o grădiniță de copii, școala, casă de cultură, complex sportiv, bibliotecă publică, ce oferă posibilități de dezvoltare armonioasă a copiilor, precum și întreprinderi comerciale ce oferă locuitorilor locuri de muncă și totodată îi asigură cu lucrurile materiale necesare unui trai confortabil. Localitatea dispune de locuri amenajate pentru relaxare și agrement, cum ar fi câteva bazine acvatice și restaurante pentru organizarea evenimentelor. Cum ar fi să-ți poți crea un cămin pentru tine și familia ta într-o locație liniștită, frumoasă și foarte aproape de capitala țării? Vizualizează-ți ideile și fă un pas concret pentru realizarea lor.